Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de Stumble Guys. Astăzi nu sunt cu nimeni, nu joc cu nimeni acum. Dacă vreți să dați un like, un subscribe și clopoțel, bag 32, bag 3 runde, bloc dash. Ce să bag? Jungle, roll și ai de Lost Temple. Lost Temple l-am băgat. Dădiți un like, un subscribe și clopoțel. Așa, 90223. Așa, 90223. Codul ăsta rețin din start. Se părea că ninge, dar nu ninge. Da, mi se pare că e zăpadă pe casă. Ia mai bine să văd, ia. Dar mi se pare, naibii, că se vede de la întuneric. Ceva ciudat. Eu sunt în casă. Sunt în casă. Și de-aia mă uit pe geam. De-aia zic, ha, ha, ha. Uitați o schemă aici cu boții. Ce faci cu boții mereu? A, nu mi-am mers. Săream pe capul lor și... Uite așa. Am sărit pe capul lor. Repede că boții ăștia... Deci au murit 13. Am trecut. Cu boții câștigi lejer. Jungle Roll. Așa. Au, ce bine mi-a ieșit schema asta. Ha, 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 ha. Ia să vedem ce face boții. Hai boților, hai, au în care ăștia. Cât sunt? 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Sper să fie 6. Da, 6 sunt. Se poate duce. Se poate duce, poate duce, poate duce. Nu mai stau că îmi dau seama că timpul trece repede. Mai e vreun aproape, uite robotul ăsta câștig. Ai robotul! În finală eu ajung de fiecare dată. De fiecare dată ajung. Asta e harta mea preferată. Știu să joc la asta, dar câteodată pierd. Prima hartă mi-a picat și la ea am câștigat cu Costi Turbo 2 și 2 la 72. Ia auzi una, ia auzi 2 și cu Boxier în 2. Ailele. De ce când e cu ghinionul? Și dacă câștigă botul, de dislike. Câștigă botul, mă. Fiera naibii de botul, naibii să fie. Ia uite botul, ia uite naibii de botul, joacă perfect, joacă botul ăsta, naibii.
Botul naibii, mă oftic din cauza botului ăsta, iau, fac schema. Al naibii bot câștigă. N-are nimic fac. Am trecut din prima. Ha, ha, ha. Acum iau altă legendară. Iau ce skin vreau eu în episodul ăsta, la rând așa. Reconnect to party. Acum băgăm în Super Slide, după reclama asta. Bloc, deci lăsăm prima. A doua, Super Slide. Super Slide se spune normal, las că așa. Și... Nu. Lasă așa, dar nu cred acum. Îmi iau skin, peste 16 ori mi se deschide Stumble Pass-ul. Cu ăsta am jucat. Și eu cu roboțelul. Prima am băgat Block Dash. Și a doua Super Slide. Super Slide. Mai are cineva skin-ul meu? Ia să mă uit. Nu, nu mai are nimic. Niciunul. Vreau să încerc să joc așa. Într-un episod joc așa. Dar nu o să văd ce în față. Mă joc acum, nițel. Mă joc nițel acum să văd ce urmează. Aoleu, mă. Aoleu. A, dar tot am trecut, dar m-am uitat nițel la nimic, așa. Aici e greu pentru că nu știi ce vine din spatele tău. Când te uiți cu spectatul în spate, se pronunță alt spate. Aici știu o schemă triplu șurub. Super Slide. Am dat ha. Schematică, a naibii. Mi trimite mereu mesaje cu știri. Mi-a ieșit schema aia la altă. Schema din Berceni. De ce nu sare de 2 ori? Mi-a sărit dar odată. Odată a sărit. Nu, până nu fac schema aia, nu mă las. Uitați. Lasă-o, naiba așa, știți și voi, să ies peste toboganul ăla. Până nu încerc schema, eu nu mă las. Mi-a ieșit schema. Hai că mă calific, bă, ultimul. Ultimul, bro. Nu credeam că pică los tempo. Aoleu. Mă bate boții. Wo.
Asta e schema care vreau să vă arăt. Dar asta nu vreau să vă arăt. Schema aia vreau să vă arăt. Ești de vară, ieri și 2023 urmează, câte ceasul? Ai, 20, 39, să zicem 20, 40. Și pe urmă îmi schimb skin-ul și dansul schimb. Skin-ul îmi schimb. Așa. Party. Nu acum. Bagă. Schimb. Laser treci. Aici. Și bloc dash. Bloc dash. Dar îmi schimb skin-ul. Legendară. Legendară. Aici. N-am mai stai. Cu skin-ul ăsta n-am mai jucat deloc. Cu skin-ul ăsta n-am mai jucat deloc, bărbaților. Mă cam încurc la limba română. Dea draci dacă mai pot ceva epic. Am ăsta pe toate. Pe urmă joc cu Panda Landa. Pe urmă cu ăsta. Pe urmă cu ăsta. Pe urmă cu ăsta. Și pe urmă cu ăsta. Să vedem dacă știu să joc. 281 de coroane. Am. Așa. Ăsta mi-a picat la spinul ăla. Am dat un spin epic or better. Care speciale, legendare și epice. Nu cream că pică la sertrici. Nu. Așa, dacă vreți dați un like, un subscribe și clopoțel. O să mai fac episoade ca acestea. Și o să mă distrez. O să fac episoade cu Biturbo. Mai fac episoade cu încă cineva, cu Cosmin, mai fac. Dar acolo vă promit că nu mai mă încurc la literatura română. Limba și literatura română. Mai mă încurc. Promit. Go, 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 calificare. Mă calific imediat, boții. Mereu vreau să fac schema asta. Este o schemă care te arunci cu viteză în ăla care am vrut eu să mă arunc. Și când te arunci deasupra, zbori deasupra, te mai arunci într-unul și te zboară unde sunt eu acum. Și ajungi tu mai aici, dar schema aia era să-mi iasă. Peste finish, măuleu. Uite botul. Mă uit așa la el. Ce știi, boss să joace, bă. Eu sunt ascuns acolo în partea. Stai, nu la ăsta mă uit, că ăsta, Bau, bau, bau. Nu zboară la pe acolo. A căzut, a căzut. Humble Stumble. La ora asta eu nu ies afară, de obicei nu ies afară, dar în ziua de Revelion, la ora asta îs afară. Joc cam periculos. Joc cam periculos pe lângă rasere.
Eu joc cam periculos, vreau să iau pe acolo. Nu mai mă joc. Nu mai iau pe acolo. Am zis că mai mă joc. Cum se spune, Crăciun fericit normal se numește, să zice normal, Happy Christmas sau Harry Christmas. Am zis că îmi schimb dansul, dar am uitat. Alele. M-am cam încurcat în limba și literatura română. Îmi spuneți voi unde m-am încurcat. Dacă m-am încurcat de 5 ori, de 3 ori, că dacă m-am încurcat de maxim 6 ori, măcar dădeți un like acolo. Dacă m-am încurcat de vreo 10 ori, nu mai dă dislike. Păcat. Iau un epic, le iau pe ăsta. Aici, dansul ăsta, ba nu pe ăsta, nu ăsta. Le iau pe ăsta. Așa, aici îl iau. Nu, las pe 2023 pentru că vine și anul 2023 și nu mai am chef să schimb. Dacă vine anul 2023, nu mai e nevoie. Le dau pe cele mai grele. Bloc, deci las așa. Așa, le dau pe cele mai grele. Lavaraș, spațiu Rage și bloc, deci. Și voi ați observat că Honey Drop și Lavalin și Bombardament nu este. 3 hărți nu sunt. Nu credeam că pică Lavaraș. Eu am selectat Lavaraș.2, nu Lavaraș.0. Schema. Știu și o schema, sări pe vulcanul ăla și pe urmă sări aici, unde sunt eu acum. Unde schema? Schema din Berceni. Meși perfect, dar acum iese brici. Brici. O să încerc schema aia, să sări pe vulcanul ăla din față. Aia e pârța. Nu mi-a ieșit. Săr de la vârf. Hai mă. Nu, Nociva nu este ca mereu. Și mie nu. Hai mă, că nu vreau să câștige botul. Oh, mamă. Doare tare când cazi în lavă. O iau mai pe vârf și am căzut. Dacă nu mă calific, adică dacă măcar nu se... Aoleu. Dacă reușiți voi, dacă eu mă duc în față, nu mai stau. Da, n-ai bine mai? Ăla mai ieșit. Eu tot încercam, eu nu mă lăsam până nu reușeam, dar măcar să mă calific. Euleu, mă. Biturbo, eu sunt Biturbo. Biturbo, eu cel care ridica dintr-una. Nu, bă, antrenarul ăla s-a calificat 2 sau 1. Mai dau o dată. Am pus pe mine să încerc schema. De acum chiar dau turbo diesel. Mă duc. Nu mai stau nici de mai bine. Încerc schema. Mi-este de a 5-a, dau turbo. Nu mai fac nicio greșeală. Nicio greșeală nu mai fac. E aproape 9. La 12 noaptea e marea bubuitură. Așa, a picat la Lavaraș. Of.
Tum. Bossul că m-ai aruncat aici. What the? Bine că mi-a ieșit. Dă-mă la o parte. Ăla-i, mă, mi-iese de acum din prima. Trebuie să sar mai pe colț, așa. Stau și cu imaginea așa. Deja. Păcălesc botul, dar nu-i final. Aha. Am păcălit botul, dar măcar nu era niciunul. De-aia trebuie să mai pe vârf, o să sari chiar acum. Uite, sare asta. Hai, stumble, guys. Aoleu. Uite-l pe ăsta. Bă, dar și joci stumble, guys, la harta asta. A calificat până acum, dar 2. Am rămas și eu în finală cu... Dar nu-i finala, asta e doar una. Au scade. Uitați-vă, barba grașilor. Go! Mă bate botul. Mă bate botul. Dacă mă bate pe mine botul, e greu. Dar unde-i botul, bă, ce naiba, ajunge de departe? Botul în față, na. Ce crezi că mă bate pe mine botul? N-are șanse boții cu mine, stri și ha cu ei. Dar e a doua rundă, trebuie să califici 8. N-are sens. Botul nu știe să ia pe acolo. O iau pe... cum să zic, pe mijloc. Nu, 2023. Schema. Ați văzut cum am făcut schema acolo? Uite botul. Du-te, botule. Eu câștig dacă botul nu se califică. Lelelele, n-am mai văzut n-am ca ăsta de când mama m-a făcut. Pariu că se întoarce înapoi. Am să zic pe acolo, mă. 2 ori am dus acolo. Ope. Uf. Termină runda meciul, cum se zice, și gata. Mai dau după ăsta, bag 30 de minute la acest episod. Bag 30 de minute. Bloc dash. Bloc da. Aoleu, pierd. Pierd, nu cred că... Hai că mă prefăceam eu. Că dacă... Asta e schema. Nu! What the fuck? Bă, ce era să mor? Am luat pe acolo, bă!
Bă, eu credeam că nu-i bloc acolo și am intrat printre blocul ăla strâm de acolo, bro. Nu mă așteptam. Nu dau de aceeași rundă, dau ca mai pe la final, așa. Îmi place skin-ul ăsta. Iau... ce skin am zis că iau, mă? Pandalanda și dacă mai am timp, bag acum o rundă. Bag dar o rundă cu 2 playeri. Așa, bag laser 3 și pe urmă joc cu încă unul. 5 minute, cred că un minut la fiecare hartă. Dacă vreți, dați un like, un subscribe și clopoțel. O să mai fac episoade ca astea, dar o să joc cu mai mulți playeri. Cu niște prieteni mai joc. Bă, ți ușor să-i bați. Știu ce titlu pun. Titlu. Știu ce să pun. Am fost surprins. Mă mănâncă pe mine în curs, încerc o schemă. Pandalan îmi place. Ca o cicodizare. Pandalanda am pierdut cu tine, păcat. Le iau pe asta. Și pe urmă pe asta. Așa. Ce naiba am făcut atâta play de asta? Normal, acum lasă mai bine. Și eu la fel îmi doresc pizza. La televizor aici, zic și eu normal. Dar știu și eu. Toți au luat emotul cu 2023. Acum o săptămână nu era. L-am luat și eu ieri. Vedeți că puiul știe să joace. Ia uite că sunt specială. Auta live. Schema din Bergeni. Schema din Bergeni. Vreau să încerc ceva. Asta e schema a doua din Berceni. Uite ăsta l-are pe bebeu. Și eu vreau skin-ul ăsta, uite că bățânare. Și eu vreau skin-ul ăsta. Pă, ăla vreau, uite pe ăsta și pe ăsta. Ăsta este special aia. De aur. Și mai era, uite, un ninja albastru acolo. Uitați-l, uite la de acolo. Și ăla este special, aia albastră. Uite jucătorul ăla, știi să așa naibii să fii? 7 minute până încarcă. Subscribe, beta mă like, hai nu subscribe. Go. Messi, schema. O sări peste. Nu, nu, cred așa.
Dacă mă calific, dădiți un like. Dădiți chiar un like. Cu naibii să mă calific eu în halul ăsta. S-a calificat 3. 3 s-a calificat. S-au calificat 3. Hai 4, 4. Hai 5 acum, 6, 6. 7 acum. Aoleu, nu mai se poate, bro. Acum dau ultimul mega ultra special match și termin episodul. Dau aici, bag umplire, tot aceeași și gata. Dacă vreți să dați un like, un subscribe și clopoțel, o să ne jucăm împreună la următorul episod. Acum pică. Bețus. Ratonul la pușcării. Nocivanul la pușcării. Un metal cade. Schema lui Mădălin. Mădălin cred că are vreo 800 de coroane. Știți ce ar trebui să fie. Eu nici la jumate nu sunt. De el nu, aproape. La 300. Și el așa 800. Trebuie 400 ca să fiu la jumate. Și nu ceva, nu știți, joace Barbasanu, dar are toate skin-urile și am invidie mare pe el. Sunt invidios, că vreau să fiu și eu la fel ca el. Să am și toate skin-urile. Pe Valkyrie vreau să o am cu orice preț. De fiecare dată când fac câte 35 de stumble talk-uri dau câte un spin, dar de-aia n-ai fac așa. Ca să văd ce-mi pică, pica aia. Și dacă îmi pică Valkyrie, fac cruce la Dumnezeu și mulțumesc, Doamne. Gata, barbasanilor, aici a fost cu acest episod. Ne vedem în alt episod. Dați un like și subscribe și clopoțel. Papa, se învârte ratonul la pușcărie. Papa, să vedem cum pică. Mișto rău de tot. Pa.